Piatra naturală a început să câștige teren în preferințele românilor. Atunci când se utilizează acest tip de material, este important ca montajul să fie bine realizat și, de asemenea, tratamentul aplicat plăcii de piatră să fie realizat corect, impermeabilizarea, curățarea și întreținerea materialului. Acești pași vor prelungi durata de viață și vor proteja placa de pete. Un specialist în tratamente ne-a explicat câteva lucruri esențiale legate de întreținerea suprafețelor din piatră. Care este diferența între aplicarea unui strat de lac pe o pardoseală și, eu știu, impermeabilizarea travertinului? Yes, the main difference between an impregnating sealer and a lacquer or a film forming sealer is that an impregnating sealer, when it's applied, absorbs into the open pores of the stone, and you don't actually apply it to the point where it creates a finish on the surface. It's designed to sit just below the surface and offer protection. A lacquer or a film forming sealer is one that you put on the surface, and that does actually alter the character. So it'll either be as a satin finish or a gloss finish, and if you have a dull surface and you want to give it a sheen, that's when you would use a lacquer. Tratamentele pentru întreținerea suprafețelor din piatră naturală variază în funcție de tipul rocilor folosite, dar și de gradul de porozitate al acestora. Cum putem afla cât de poroasă este piatra? Probably the best way to test porosity, and it's one that we've advised our customers to do for a long time now, is to, after cleaning and conditioning the surface of your stone, leave it to dry, and then by placing a little bit of water on the floor and then timing how long that water takes to absorb, you can establish what porosity is. So if the water absorbs within 5 minutes, it's what we call high porosity. Anything between 15 and 20 minutes, it's going to be medium porosity. If the water is still visible on the surface of the stone after an hour, you have got what we call very low porosity. Cea mai utilizată piatră naturală este travertinul. Băi, bucătării, podele, travertinul este o rocă extrem de versatilă și ușor de folosit. Cu toate acestea, este nevoie de tratamente corespunzătoare pentru a rezista în timp. În funcție de tipul de travertin, mat, lucios sau polișat, se vor folosi soluții de tratare diferite, atât pentru curățare și pentru sigilare, cât și pentru impermeabilizare. Când ar trebui să folosim un impermeabilizant pe bază de apă? Probably the most common situation for using a water-based sealant is outside, because if you're treating an outside stone, quite often they're vulnerable to the elements. If rain is imminent, it's not affected if rain occurs after the application. Also inside, if you're working in an enclosed environment and the smell of the sealer is an issue, and odour, because it's low odour, it's actually much easier and kinder to use for the environment and for the person who's using it. Cele mai mari probleme apar în spațiile publice, unde pardoselele din piatră naturală sunt expuse unui trafic intens. Just as important as the sealing in highly trafficked areas is the maintenance and the aftercare. If you've invested a lot of money having a really nice stone floor put down and you don't use the right cleaner on it, it can show signs of wear very, very quickly. Using the correct cleaner, particularly in a commercial environment, will not only help embellish the surface, but it will increase the life of the seal and the life expectancy of the surface of the stone. Este bine de știut că atunci când ne referim la întreținerea suprafețelor de piatră, este indicată folosirea unor detergenți speciali care nu atacă. Detergenții obișnuiți pot conține înălbitori sau acizi care au efect coroziv asupra acestui material, ducând la apariția rapidă a semnelor de uzură, pierderea culorii sau a luciului. Pentru a păstra cât mai mult în stare perfectă suprafețele din piatră naturală, este importantă tratarea, impermeabilizarea și întreținerea cu soluții adecvate.